ales că este un autodidact perfect, atunci când profesorul lui îl... Păi ori e autodidact? Atunci când profesorul lui îl scoate și vrea să-l scoate, ce nu mă lasă termin. Tot timpul așa ai fost. Fată. Vă așa. El se revoltă și se întoarce la ceea ce cred că îl reprezintă. Și mă refer la cele două portrete, trei portrete, cum este și unul Vitina, și la cele două naturi statice de aici. Ăsta este Paul Merced, după părerea mea. Și eu vreau să vă spun că eu i-aș recomanda cu îndrăzneală să rămână în această sferă și eu, deci nu numai Iolanda, pentru că se simte în sosul lui, dacă vreți să spunem așa, se simte acasă. Și chiar că hiperrealismul a fost un curent care a dispărut destul de repede la noi, afară de Sever Frenciu și Trufela Diamaniu, l-a mai practicat până la un punct și Zanfir Dumitrescu, care încă face chestia asta. Dar, repet, cel mai virtuos rămâne Ion Grigorescu, care este, aș putea spune, reprezentantul numărul 1 al... Aveți 2 minute. Mulțumesc foarte mult. Ce să vă spun? Priviți-o ca atare, luați-o ca atare, luați-o ca un atelier, selectați ce vreți dumneavoastră, v-a oferit cel mai bun, v-a oferit amândoi cel mai bun în acest moment în atelier de lucru. Vă mulțumesc foarte mult. Valeriu. Muzica. Paranteză. Muzică? Muzică. Muzica. Muzica. Și asta e. Tot cred. Și noi suntem. Dragii mei, pentru cei care nu mă cunoașteți, eu sunt Octavian Mândruță, cu Lucian Mândruță, sau se spune? Octavian. Așa mi-a spus Valeriu. El e Octavian Mândruță? Da, este. Ăsta, vă spun eu, e Nazarbayev. Da, l-ați recunoscut, nu? Nazarbayev. Ca am murit. Păi e portretul, nu? Ca domnul Trei, te lasă să Deci, mi-a spus să vin aici, este un oraș care mie îmi spune multe. Vin de la București. De puțin timp a fost plecat în nordul Italiei, împreună cu o persoană dragă mie, sufletul meu. I-am auzit numele astăzi, fără ca eu să-l pronunț de vreo 5-6 ori. Se vorba despre jurnalista și prezentatoarea de radio și televiziune din Chișinău, Irina Stavel, cu care în vara asta ne-am dat mâna și am plecat să ducem o parte din sufletul nostru românilor din diaspore, din cuiburile acelea de suflet care eu cred că ne-au așteptat și ne vor aștepta mereu. Am spus Irina Stavel pentru că am vorbit la maestru care astăzi expune în fața dumneavoastră, pronunța acest nume, întrucât el a citit din poezia ei, s-a făcut o lansare la București, dar nu, asta este problema și subiectul nostru de astăzi. La Chișinău, acolo de unde ea provine, Paul Merced, prietenul nostru, a făcut un vernisaj superb și pentru că eu am fost și sunt singurul martor aici între dumneavoastră, numai 2 cuvinte vă rog să-mi dați voie să spun. Paul s-a bucurat de un real succes la Chișinău și nu este puțin lucru ca artiști, scriitori de talia lui Nicolae Davișa, Mihai Cimpoi, Valeriu Matei să spună atâtea lucruri frumoase despre Paul Merced. În literatura și arta, care este ziarul scriitorilor din Republica Moldova, Paul Merced a ocupat un loc de frunte pe prima pagină și lucrările lui s-au bucurat la Chișinău de un mare succes. Îl felicităm pe Paul, îi dorim multă sănătate și multe lucrări de acum încolo, multe vernisaje și acum eu am să-i dedic lui și noastră o melodie care poate vi se pare cam tristă, dar eu o iubesc mult. Fac dat-o în alte rânduri colegul și prietenul meu de scenă
Ștefan Crușcă. Enigmatic și cumint, stăvilându-și rostul lor, lângă noi se sting și mor, dragii noștri, dragi părinți, ia-mă, Doamne, înapoi, își așa-au dus-o prost, și voi, tineri, cum au fost, voi mai tineri decât noi. Pentru cei ce ne-au făcut, dă-o ordin, dă ceva, să-i mai poți întârzia, să o ia de la început. Au plătit cu viața lor, ale fiilor lor. Doamne, fă-i nebunitori pe părinții care mor. Ia priviți cum se duc, ia priviți cum se sting, lumânării cui de cur, parcă tac și parcă lin, plin de boli și suferinți, ne întoarcem în pământ. Cât mai suntem, cât mai sunt, mângâiați pe părinți. Pe pământul tot mai greu, despărțirea-i tot mai grea. Sărut mâna tatăl meu, sărut mâna mama mea. Dar de ce priviți așa? Fata mea și fiul meu, eu sunt cel ce l-a urmat. Dragii mei, mă duc și eu, sărut mâna tatăl meu, sărut mâna mama mea. Rămas bun băiatul meu, rămas bun fetița mea. Să vă spun ceva, vă iubesc și mă simt iubit și tipul pe care mi-a fi mie dedicat să vă spun ceva cuvinte, iubit prietenul meu se mai ține de vă, mai iubesc, cred. Da. Eu vă spun. Mulțumesc mult, Paul. Da, vedeți că în schimb total de verturi, văd că vedeți mai presă. Pentru scriitorii și pentru ziariștii din această sală și numai, o melodie pe care Atelier FM într-o seară l-am modelat și un picus cu prietenul meu, cu Vasile Șecaru, undeva într-un garaj experimental. Viața-i viață, banul-i ban, om bogat sau simplu cetățean. Totul de la cotidian, am mai făcut o zi din calendar. Un ziare, un răspuns, iar dacă nu-i prea deștept sau nu-i de ajuns,
Viața-i viață, bani-i bani, om bogat sau simplu cetățean. Domnule deputat și om de drept, de bătaie mai e un pierd. Oameni, foame, trai greu, ai visat și-ai contat pe locul meu. Viața-i viață, bani-i bani, om bogat sau simplu cetățean. Domnule ministru de resort, viața nu e un teren de sport. Mergi și miza-i grea, oare când va mai veni și ziua mea? Viața-i viață, bani-i bani, om bogat sau simplu cetățean. Domnule președinte, șef de stat, nu-i prea ușor de îndurat. Soare blând la asfințit, dacă tot trăim pe muie nepuțit. Viața-i viață, bani-i bani, om bogat sau simplu cetățean. Între om bogat și om sărac, între subiect și predicat, nu pot semnul să împui, nu pot în vale dragul să sui. Viața-i viață, bani-i bani, om bogat sau simplu cetățean. Viața-i viață, bani-i bani, om bogat sau simplu cetățean. Domnul Plantazii vrea să mai adauge câteva cuvinte, v-a lăsat un moment de respiro și acum vă va chinui 2-3 minute. Plăcut! M-am gândit între timp că o să revin sâmbăta viitoare ca să putem să continuăm o formă a vernisajului care să fie mai aproape de scopul artistic al. Eu sunt un pic depășit de eveniment. În primul rând că am o explicație care este extraordinară. Domnul Nelu Pantilie, aici de față, care este un tip generos, trebuia să aibă el o expoziție aici. Ne-a cedat nouă sala din bunătate, din ce? Respect. Din respect. Pe noi ne-a luat un pic prin surprindere, dar ne-a pus și o condiție, că e bestial tipul. Zice, n-aduceți lucrări decât de anul ăsta și aveți în atelier. Noi i-am respectat dorința și am adunat în atelier de acolo lucrările de anul acesta. Nu le-am făcut selecție. Am venit aici. Eu eram totalmente deconectat de la ideea unei expoziții. Norocul a fost că venind aici am dat față în față cu frumusețea. Frumusețea expoziției domnului care se ascunde, domnul Popescu acolo. Acest lucru m-a entuziasmat atât de mult, mi-a dat atâta forță, atâta putere, atâta vibrație, încât am zis, hai să o facem. Cum o fi, să fie. Ceea ce a remarcat Nelu Pantelie, atmosfera de atelier a acestei expoziții, acum eu mă gândesc că e un lucru bun. Pentru că noastră pătrundeți, fără să mai veniți la București în atelierele noastre, să vedeți ce am făcut noi de la începutul anului până acum. Am venit noi cu lucrările aici. Această frumusețe care m-a liniștit, care mi-a dat încredere, care mi-a dat forță, o mai întâlnisem și în revista publicată de poetul aici de față, Virgil Diaconu, și în poemele lui pe care le-a publicat în ultimele numere. Și ce să vă spun?
în frumusețea oamenilor care văd că astăzi au binevoit să vină și să ne însoțească. Vă mulțumesc din inimă. Deci mai invităm la un pahar de vin și la nu știu mai ce, și dacă Domnul vrea să cânte și continuare, la vinul. Deci vă rog frumos, la un pahar de vin. Am uitat încă o dată, salut prezența unui artist olandez. Cineva care vă cade de părinte aici. Unde a dispărut?